Sunt zile când furtuna ascunde lumina, dar Dumnezeu strălucește prin noaptea fără sfârșit. Mâna Lui blândă ne ridică din ploaie, până vedem răsăritul unei noi speranțe. El ne învață să credem în lumină, chiar și atunci când drumul e nevăzut, căci doar inimile ce ard de credință văd miracolele din adâncul sufletului. Dumnezeu ne dă curajul de a începe din nou, să plantăm semințele viselor în pământul timpului. Fiecare pas devine o rugăciune ce umple lumea cu speranță și iubire. Credința ca o pasăre ce zboară spre cer, poartă visurile dincolo de limite, Și pe drumul celor ce cred cu adevărat, Dumnezeu ne va conduce spre belșug. Dacă credem, vom vedea. Dacă semănăm, vom culege rodul. În mâinile Lui fiecare început devine veșnicie.